Liga IFL Internaționale, Frășan Liga, joacă la București, Fece România 1902 și se fac Calenberg. Sunt Clara Popescu și am bucuria de a vă prezenta meci mix la București, calificările în IFL, da? Internaționale Frășan Liga, jucăm de ziua națională a Germaniei, Ein Freitag, sărbătorim și noi. Da, asta e sărbătoarea Frășan Liga. Sărbătoarea noastră a tuturor, că asta înseamnă Europa, fiecare ne bucurăm de ziua națională a celorlalți. Sau mă rog, așa ar trebui să fim toți uniți, o Europa mare. Deci FC România 1902 și SF Calenberg momentan conduce FC România 1902 cu 3-1. Anabel.